A trecut ceva timp de la ultimul meu video, dar nu pentru că m-am lăsat de motor, ci pentru că ceva pur și simplu nu mai făcea click. Mi-am dat seama că asfaltul mă plictisește și că mă tentează tot mai mult off-road-ul. Off-road care în Germania e greu de găsit. Dar astăzi am ieșit să-l caut. Salutare! N-am mai scos de mult vreun video sau ceva, dar nici n-am prea făcut nimic interesant. Și astăzi m-am gândit să fac totuși o tură. Hai să încercăm să facem un pic de off-road. Chiar dacă off-road-ul în Germania nu prea există, încercăm. Treaba cu off-road în Germania e că trebuie să urmărești tractoarele, să vezi pe unde intră tractoarele, pe acolo te duci și tu. Cu toate că n-ai voie chiar peste tot pe unde intră tractoarele, dar îs așa un indiciu bun. Deci, intră tractorul pe aici, ia să vedem. Îs cumva invidios pe România și pe libertatea aia ce ai la noi. Adică sunt și la noi restricții, nu zic în parcuri naționale și așa, dar oricum e paradis pentru off-road și pentru... Na. Și pentru... Dar ce să vorbim de off-road? Că aici în Germania nici măcar n-ai voie să îți pui cortul în natură. E interzis, adică singurele locuri unde poți campa sunt campingurile și pe proprietăți private dacă ai aprobare. Deci ce să mai vorbim de da cu motorul? Păi nașpa că nu există un echilibru. Pe de o parte și în România, bă, e un pic exagerat. Adică eu văd pe unde să dau oamenii cu motoarele în România, mi se pare exagerat. Intră pe trasee de biciclete, de ce-o fi prin pădure, nu contează. E un pic prea mult. Da, uite, pe aici intrăm într-o fermă ceva. Am intrat la oameni în curte, cum s-ar veni. Astăzi e luni și e 12, e deja târziu, am încercat să plec mai de dimineață, dar n-am reușit. Dar în weekend și așa nu prea ai ce să cauți pe aici, că e plin de biciclete. Uite ce ziceam, dăm de un cal pe drum. Pe drumul ăsta chiar am voie să merg, dar cumva nu, te simți prost, frate, că oamenii ăștia trăiesc aici în liniște, relaxați, vii tu să le urui cu motorul. Ui, ce fuge curul! Mamă, doar mi-a fost de senzația asta, bă, incredibil. Da, ideea e că aș vrea să merg mai cu viteză, dar nu știi de ce dai pe drum. Uite, vezi? Să-mi bag piciorul, nici n-am zis bine, nu știi de ce dai pe drum și te trezești cu un tractor sau ceva. Trebuie să fii pe fază, nu-i vorba că mă aruncam în boscheț, nu e problemă. Pe aici chiar n-am mai fost până acum, m-am uitat așa pe hartă, mi-am făcut traseul efectiv după cum m-o tăia capul, de acasă l-am făcut. Pe unde o luăm? Zic mereu că n-ai unde face off-road în Germania și chiar nu prea ai. Majoritatea drumurilor sunt doar pentru localnici, utilaje agricole, vânători sau pădurari. Dar sincer, dacă nu le frecventezi des și mergi civilizat, nu-ți zice nimeni nimic. Acum, na, cât de civilizat poți merge pe off-road? Nu cred că am luat-o pe unde trebuie. M-am abătut de la traseul meu, dar e ok acum, nu, nici n-ai șanse să te întorci, că te ia lumea la rost. Dă-mă înainte acum. E că nu știu ne dracu, duce drumul ăsta. Să nu mă trezesc în curte la vreun om.
metem în cucuruz un pic să-mi va piciorul. Deci nu pot să vă zic cât de dor mi-au fost. Dar e o gură de aer proaspăt. O tură de asta de off-road. În ghilimele. Asta e autostradă de off-road. Să intrăm imediat pe o porțiune interesantă prin pădure. Stau un pic încet pe porțiunea asta. Iar intrăm prin ferme. Teoretic, acum ar trebui să fie liber prin pădure. Hai, ce mă tentează să mă va prin noroiul ăsta. Hai să vedem. Uai, ai, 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 ai. Ce m-am udat! Mișto, bă! Ce mișto! Ia să vedem pe aici. Ai, ai, ai! Ai, ce mișto-i, bă, cu apă! Ce mișto, frate! Hei, hei! Ai, ai, ai! Cât de tare! Cât de tare! Wow! Ai, ai, ai! Era salonec! Adică am alunecat, dar... Ia, ce pucărie am făcut! Ce căcat am făcut, mă! Hei, hei! No, acum să vedem cum o ridicăm de aici. Cred că merită să-i fac și o poză. Mi-au mâncat în cursă să trec peste căcatul ăla acolo. Bă, dar așa ceva, cum să fiu așa de tântălău, frate? Uite-te și tu, uite-te și tu cât amarul de animal. Ai, mamă. Ai, e ok. Am așteptat să fie mai greu de ridicat din poziția asta. Hai de capul meu, ce... M-am dus ca un tântălău, frate. Incredibil. Bun. Ai, ce rău m-am băgat! Ai, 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 ai!
Wow, yeah! Prostii, mă. Ai. Opa! Ai, ce duș a făcut să-mi bat piciorul! Slioarcă, efectiv, fleașcă, da, e mega mișto. Mamă, ce m-am împrăștiat să-mi bat. Oh, yeah!
Mamă, s-a desprins cufărul. Hai de capul meu. Capul meu. Mamă. Hai de capul meu. No, asta da. Rea africana asta. Noroc că n-am rezervorul plin. De aveam rezervorul plin, o mai ridicat dracu de aici. Nu mai ridicat nici dracu. Să vedem. Și bagajul ăsta. De ce dracu s-a desprins? Sunt doi câmpii, dar nu. Asta a mai fost el îndoit. Aia că nu focusează. Dar numai chiar un pic. Perfect. Da, uite, e ca nou. E perfect. Ăla. În plan aveam de fapt alt traseu, un traseu mai lung, însă porțiunea asta de pădure a fost o surpriză pentru mine. M-am bucurat de fiecare băltoacă și de fiecare derapaj. Chiar și de trânte m-am bucurat. Într-un final, cred că am înțeles ce înseamnă adventure. Să-ți faci un plan și să nu-l respecti. Și așa se încheie tura de azi. Pentru câteva ore m-am simțit din nou ca un copil. Un copil lăsat în voia lui la groapa de nisip, fără griji, doar cu chef de joacă. Mai vreau așa zile.